Salutare tuturor la un nou episod din Boxing Revolution. Înainte de acest episod, v-aș ruga să apăsați butonul de like. Înainte nu prea mai făcut video. Bă, eu cu ăsta nu semnezi prea slab. Da, observ. Aia altul. Da, dar numai ăștia vă la mine. Și să încep. Bam, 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 bam. Să lasă bat. Hai să evităm asta. Haide, uite. M-am ciunat. De la asta nici nu știu cum pot să evadez. Pe aici, nu, pe aici, nu. Ajută-mă altceva. Dang. What the f... What? Ulea, la iad. Mamă. Doamne. Hai să țin picioarele. Aha, te fac măr, aha. Eu luat la genturea. Duș, bam, what? Așa, tu nu te pică. Și acum... Haide, bă, du-te. Vino înapoi. Au. Oh, nu. Du-te. Mai e de episodul ăsta. Hai că vă fac. Aoleu. Așa se face. Dâng. For descalificat. Bam. Mamă. Smart. Yay. Dar mă cu jos. Mai nu pot ridic toată viața că am bătut. Ce bun. Au. Ce faci? Victory. Bam.
mesaje super. Am revenit. Fac el aici. Stați așa că revin. Lev. It's Mario. Tipic Mario. Eu mi-a pe arbitru și vă fac măr. Ai, bă, dar arbitrul ăsta e vai de capul lui. Așa se joacă ca bărbatul. Beau, dar știi mișcare, bă. Bum. Îi rup ochelarile astea. Ai, dar tu nu te pui cu mine. Mi-a luat schema. Hai că crezi că nu pot să... Ah! Nu mai dă! Așa. Bă, tu te pui cu mine? Bine. E, tu nu-i bați arbitru. Mie nu dă toată lumea în mine, bă! Băi, ce ăsta-i gras. Nu! Tony Yang a câștigat! Hai mă, că nu poți. Bum! Uite și digendura! Ai, băi, viața! Ok, sper că v-a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut, până nu uitați să apăsați butonul de like. Cu toate acestea, eu am fost Mare și la revedere!